Bună seara! Continuăm povestea a doi pui de tigru numiți Ninigra și Aligru de Nina Casian. Vă dați seama, dragi copii? Mai trecea o noapte, mai trecea o zi și nici Aligru nu avea vreo veste despre Ninigra. Nu știa nici dacă mai este... Deși ceva în inima lui îi spunea că nici măcar nu este foarte departe de ea. Animalul greșit se dovedise treptat tot mai năzuros și mai greu de împăcat. Ba că n-a fost lustruit destul de bine, ba că alimentele sunt prea puține, ba că l-a ciupit de coadă tocmai când a țipise cu un calup de brânză în gând, ba că i-a suflat prea tare în ureche, ba că anecdota spusă aseară era veche. E adevărat, Aligru, în lipsă de fantezie, mai spunea câte una mai belalie, ca de pildă vorba fără duh rostită ieri. Șarpele boa, când mănâncă un bou, e n-al boulea cer. Da, pe scurt, Aligru simțea că nu prea târziu animalul greșit o să-l mănânce de viu. Dar cum să scape din insula plutitoare când el nu era nici zburătoare, nici înotătoare? Salvarea îi veni într-o zi de necrezut, când tocmai se părea că nu mai e nimic de făcut. În toane foarte rele, animalul greșit îi spusese pe un ton sumbru: m-am plictisit, nu mi-ascuți coarnele cu destul spor, ai un fel de a fi îngrozitor. Ești leneș și lipsit de voioșie și nu mă scarpini cum îmi place mie, iar după ce ești atât de mohorât, îmi mai faci și mutre și mai faci și gât, drept care am să te înghit bucată cu bucată și am să-mi caut altă slugă mult mai devotată. Aligru, nemai având ce pierde, deodată și începu să înșire dintr-o răsuflare. Tu vorbești de mutră? Ai coarne de vacă, un trup de șarpe cu coadă posacă, două labe de cangur, două labe de leu și în toate nu ai niciun Dumnezeu. Ești o dihanie, o pocitanie, care caută într-una zâzanie, o urăciune și o spurcăciune. Mai bine mor decât a mă supune. Cum să vă spun ce s-a întâmplat? Animalul greșit a început să tremure ciudat și a tremurat așa vreo 10 minute din toate mădularele lui slute. Apoi, pe cer apărură nori negri cu pântece greoaie și începu numai decât o năpraznică ploaie. Vântul biciuia mlaștina stârnind valuri uriașe și toată gluma începu să se îngroașe. Iată că pe țărmul mlaștinii se adunară câteva animale făcute de o cară: o bufniță fără cap, o vacă fără coarne, un leu cu două labe gata să se răstoarne, un cangur tot cu două labe stând să cadă și un cap de șarpe fără trup și fără coadă. Animalul greșit începu să rânjească amar.
După cum observ, e timpul să dispar. Tu, Aligru, tu m-ai doborât pentru că ai avut curaj să spui că sunt urât. Tu, Aligru, ai reușit perfect pentru că ai avut curaj să spui că sunt defect. Suie-te în spinarea mea, te duc la mal. Eu voi lua în piept destinul meu fatal. Trecură not, împroșcând, plescăind, prin mlaștina brună verzuie cu reflexe de argint și ajunseră la țărm. Animalele toate se bucurară peste poate, recăpătându-și capul, coada, trupul, picioarele, glasul. Și când totul a fost gata, animalul greșit, ia-l de unde nu-i, reintrase în neființa lui. Ploaia încetă, norii pieriră. De undeva se auzea cântând pasărea liră, iar lianele își răsfirară harpele. Vaca, leul, cangurul, bufnița, șarpele mulțumiră frumos și se duseră care încotro. Iar Aligru oftă și intonă. Unde ești, o ninigră, ninigra mea? Fără tine, inima mi-e grea. Și acum ține-te, pune-te, rătăcește și umblă căutându-ți mai departe prietena prin junglă. Se zice că atunci când plouă, din 7 boabe se fac 9. Se zice că atunci când ninge, ursoaica labele își linge. Se zice că pe timp de moină și vrăbile se joacă oină. Se zice că pe timp de soare nu e nici ploaie, nici ninsoare. Vă rog să mă iertați, căci toate acestea n-au legătură cu povestea. Deci, ninigra își căuta în junglă un adăpost. Iar ultimele ei cuvinte au fost: nu mai știu nimic rău despre viteazul meu în piele de tigru, despre Aligru, despre Aligru. A țipise. Zorile au găsit-o dormind și tresărind în somn, visând că iar maimuțele o prind. De ce tresar? Auzi ea prin somn boimacă. Bea puțin lăptic și o să-ți dreacă. Ninigra se trezi și o văzu lângă ea pe ființa care vorbea. Avea un cap rotund, ochii înguști și verzi, o coadă și semăna cu ninigra la mers. Îmi pare bine că te-am prins aici, aici. Tigrișorii sunt transformați în pisici. În pisici? Se miră ninigra. La ce bun? Asta nu știu și nici n-am voie să spun. Împărăteasa noastră, Miorlana, din dinastia Miau, îi pedepsește curând pe acei ce altă treabă n-au decât să întrebe într-una. Și eu am fost tigruță
O, dar nu găsești că acum sunt mult mai drăguță? Sunt gingașă, am blana moale, precum vezi. Visez smântână și miarlaien fadiez. Și dacă n-am să fiu cu minte de tot, și n-am să pun întrebări și n-am să fac bot, am să devin frumoasă cozi și o să mă decoreze cu o funtiță roz. Zise și mieună foarte ascuțit, iar Ninigra se pomeni înconjurată de o ceată de pisici miorlăitoare, fiecare având altă culoare, fie galbenă, fie mov, fie portocalie și încă verde, albastră, roșie, indigo, precum se știe. Eu mă numesc Pisoc Mărunt, spuse una cu o îngânfare de parcă ar fi spus eu sunt Frederic cel Mare. Eu sunt Muța Fâța, se alintă o roșcovană lingându-și delicat o porțiune de blană. Eu mă numesc Mătanul Descălțat și de asta situațiune sunt nespus de încântat. Iar eu sunt Miții Piții cu ambiții și port un clopoțel în vârful codiții. În sfârșit, o pisică bej cu capul sur le apostrofă astfel pe cele din jur. Porecliți ca voi, numai caliciți! Pe mine mă găsiți în dicționar la Pisex Pisicis! Porecliți ca voi, numai bobocis! Pe mine mă găsiți în dicționar la Pisox Pisocis! Sunt nobil! Dar pe tine, care nu ești pisică, oare cum te cheamă, fiară urțică? Ninigra, foarte jignită și amărâtă că a fost considerată cu un diminutiv de urâtă, răspunse. Mă numesc Ninigra și sunt cea mai extraordinară făptugră de pe pământ. Pisicile nu părură să se sinchisească de această afirmație și de ciudata tigrească și începură să miaune cu voce subțirică. Ninigra, o să devină pisică! Iau, pisică! Dungile o să-i fie spălate de pe lave, de pe cap și de pe spate! Și o să toarcă, și o să toarmă zi și noapte, și o să le orbă ietăiței cu lapte. Nu, nu vreau tăiței cu lapte, nu vreau. Ba, ai să-i mănânci și o să faci miau. Aligru n-o să mai știe de mine. Nu rosti nume de tigru că e rușine! Făcură cerc în jurul ei, dansând lenevos, cu cozile târându-se pe jos, cu labe moi, cu capul lăsat într-o parte. Era un dans ciudat și leneș foarte. Un cerc de somn, o vrajă rea din mai multe verigi și Ninigra dispăru în mormanul de pisici. Somnușor, continuarea mâine seară.